Mai clar, de exemplu, când o persoană se îmbolnăvește, răcit sau același de cazul tutunului, plămâni sau ce se îmbolnăvește la ei. Una e să discuți cum îl tratezi acum, da, partea a doua, dacă stilul lui de viață, modul lui de viață l-a dus la boala asta, pentru că tu să-l lecuiești odată, de la răceală. Dar el dacă are un mod de viață care iarăși îl aduce la aceeași boală, și explici cumva. Eu am impresia că alegerile astea sunt pentru o casă filantropică ceva. Oleg, tu ce vrei acum să fii asistent medical într-o casă de filantropie, tu sau în politică mergi. Da, eu vreau să revoluționez și vreau să schimb comportamentul și mentalitatea. Și doar încă un mic punct la ce ține de cum o să vorbești tu și cum o să-ți faci ideile clare, eu cred că e important să spui și despre cauzele. Cum Ileana explica mai devreme, că avem problema aia, invităm expertul, alegem soluțiile alternative, dar trebuie să mergem să vedem și ce a cauzat problema aia. Că dacă ne oprim la suprafață, că, de exemplu, avem foarte mulți consumatori de alcool, și gata, asta e un fapt. E o constatare care o știm toți, dar ce a provocat? Pentru ca să rezolvi o problemă sau ca să ai o soluție corectă a problemei respective, trebuie să mergi la cauze, să vezi ce a rezolvat, ce a cauzat problema aia. De ce oamenii la noi în Moldova consumă? Din plictiseală, din sărăcie, din neavut, vin în casă, în casele lor și atunci își permit să consume oricând. Adică să vezi cauza de ce totuși consumăm atât de mult alcool. Și s-ar putea